Bună! Bună seara sau bună ziua! Astăzi ne vom juca Roblox Grow Garden. Da, ignorați-mi vocea și știu că e târziu, poate unii se culcă și eu mă scuzați, s-a închis telefonul. Mie îmi place, nu știu cum să fac pe Murder Mister. Nu știu cu engleza, ignorați-mă. Și vreau să mă joc, dar nu am cuțit. Italian brain not adică Megatron Tower. Îmi beau apă rece, ignorați-mă. Da. Foarte bun. Rotire vreau, domnul. Rotire automată. Nu mă lasă mărtuți, vere. Da, trebuie să mișcăm așa, nu-mi place, sincer. Nu-mi place. Nu știu ce să ne jucăm. Hai Grow Garden să-mi vedeți mai fermă. Mai garden. Oh. Da. Aceasta este de ferma mea. Hai să și vă plec. Aici avem